Începem un nou video cu mine. Da. Nu mă întrebați de ce mă vedeți cum mă stau oricum. Bă, știți voi rețelele astea. Ok. Mă joc YouTuber Tycoon în momentul ăsta. Ok. Mă joc YouTuber Tycoon. Da. Prima oară. Nu sunt mai agrabat decât Darius. David. Nu știu care era. David. Să nu mă întrebați de ce pun degetul acolo, dar așa vrea joc, ok? Deja, Doamne, nu mai înțeleg. Stați puțin când iau niște iteme speciale. Vezi cum am primit ceva prieteni, nimic. Dar la un joc, pe telefon. Ok? Ok, așa. Am făcut toate ciocanele astea. Cu astea putem să facem chestii tari. Da, așa o să vă arăt cum să intrați în casa asta. Vă duceți pe ăsta, vă duceți de 1, 2, 3, 4 etaje. Intrați în ea. Vă duceți frumos aici. Deci, frumos vă sărăți pe asta dacă aveți grei video. Frumos vă duceți aici. Să mă văd. Și frumos te duceți și hopa. Ia cine a intrat la nou în casă? Asta e numă. Nu știu că am ciocanul. Dar rog să mă sabia. Nu pot să fac și live. Opa, pe ce l-am întâlnit eu aici? Bătălie de amândoi, mate, să fug rapid, mai am jumătate de viață. Uitați-vă și voi, am jumătate de viață. Ok, papa.